De ce a fost ispitit Isus? Ce profeții din Vechiul Testament s-au împlinit în ispitirea lui Isus? Și ce putem învăța noi din toate aceste lucruri? Vom căuta răspunsurile la aceste întrebări în acest nou episod din studierea Evangheliei după Matei. Matei, capitolul 4, de la versetul 1 la versetul 11. Ispitirea lui Isus Hristos. 11 versete despre ispitirile Domnului Isus. Dar ce versete importante! Îmi aduc aminte de câte ori Duhul mi-a adus aminte de acest pasaj pentru a mă ajuta personal în lupta spirituală și sunt așa de multe de zis din acest pasaj încât cu siguranță nu ne-ar ajunge vremea. Vom preciza câteva lucruri și ne vom lăsa călăuziți de Duhul spre noi fațete, noi adevăruri, spre căile împărăției. Atunci, Isus a fost dus de Duhul în pustie ca să fie ispitit de diavolul. Imediat după botez a venit și testul. Botezul a însemnat decizia Mântuitorului de a-și asuma lucrarea pentru care a fost trimis. El oricând putea renunța. Nu era constrâns de nimeni și de nimic. Porunca Tatălui pentru el era să-și dea viața de bună voie. Fiul a acceptat întruparea, apoi a acceptat 30 de ani să rămână în trup pe pământ. Acum, la aproximativ 30 de ani, Fiul a acceptat prin botez intrarea sa în lucrarea publică. Prin botez s-a înclinat în fața autorității Vechiului Testament, s-a lăsat legitimat de Vechiul Testament și a urmat planul Tatălui. Imediat după această decizie a urmat marele test. Testarea lui Isus are și ea profunde rezonanțe profetice. Israelul a fost încercat în pustie 40 de ani și în urma testului a ieșit la iveală inima necredincioasă a poporului. Acum Isus, adevăratul Israel, avea și el să fie încercat în pustie timp de 40 de zile, dar în contrast cu Israel, el avea să ia testul cu notă maximă, fără pată, fără măcar nici cea mai mică greșeală. Israel a fost încercat de Domnul și în cartea Iosua după trecerea Iordanului. La trecerea Iordanului, Israel primește o revelație resursă. Iordanul se despică prin puterea Domnului și ei primesc confirmarea că Domnul este în mijlocul lor și pentru ei. Ei primesc revelația puterii lui Dumnezeu, care este de partea lor. Dar apoi urmează testul și testul este exact legat de revelația resursă primită. Și anume, ei sunt tăiați împrejur după trecerea Iordanului pe teritoriul inamicului și sunt tăiați împrejur cu toți în aceeași zi, după porunca Domnului. Gestul reprezintă o nebunie. Să te faci atât de vulnerabil pe teritoriul inamicului, doar puterea Domnului îi putea proteja. Bărbații tăiați împrejur nu se puteau lupta și aveau nevoie de zile bune pentru a se putea vindeca și recupera. Credința trebuia încercată. Israel, condus de Iosua, a luat acest test. Este vorba de testul pe care părinții lor conduși de Moise nu l-au trecut în pustie. Acum, Mesia cel prefigurat de Israel și de Iosua, după ce se scufundă în Iordan, este și el testat. Iar testul este direct legat de revelația resursă primită la Iordan. Dumnezeu îi spusese, tu ești fiul meu, iar diavolul îi va spune, dacă ești fiul lui Dumnezeu, și vor urma ispitirile. Moise a postit 40 de zile și 40 de nopți și a mijlocit pentru Israel. Acele 40 de zile au fost și un test pentru Moise. Domnul i-a arătat slava cortului întâlnirii și apoi, când poporul a păcătuit, l-a testat și i-a arătat mânia sa față de popor, cerându-i să îl lase să nimicească poporul. Moise a perseverat în mijlocire 40 de zile și nu a renunțat până când Domnul nu s-a lăsat înduplecat și a iertat poporul său. Resursa mijlocirii a fost revelarea slavei și a îndurării Domnului la cortul său, la cortul întâlnirii. După această revelație resursă, Moise primește și el un mare test. Dacă Moise ar fi cedat să mijlocească în cele 40 de zile, probabil că el nu ar fi luat
testul pe care marele mijlocitor, al unui mare mijlocitor, test pe care Dumnezeu însuși l-a dat. Moise a fost pregătit pentru acest test de însuși Dumnezeu și apoi a fost încercat de însuși Dumnezeu. Asemănarea cu acest episod din viața Domnului Iisus este evidentă. Iisus primește resursa la revelația de la botez. Apoi testul are, cum am demonstrat, legătură directă cu revelația resursă primită. Într-adevăr, Iisus este acel proroc ca Moise, ce trebuia să intre în istorie. Vezi Deuteronom, capitolul 18. Până acum am amintit ca prefigurări mesianice de David, de sămânța promisă din cartea Geneza, de Iosif, de Israel, de Elisei. Era cu siguranță timpul să-l amintim și pe Moise, care este unul din cele mai complexe și complete profiluri mesianice din Vechiul Testament. De fapt, botezul de la Iordan ne aduce aminte de Moise, dar dintr-o altă perspectivă. Am comentat faptul că botezarea lui Iisus de către Ioan în Iordan este o împlinire a predării ștafete a harului de către Ilie către Elisei, de la Ilie către Elisei. Dar tot la Iordan, Moise a fost cel care a predat ștafeta lui Iosua, iar Iisus, în limba ebraică, înseamnă Iosua. Moise este reprezentantul legii al Vechiului Testament. Nu el a dus poporul în moștenirea promisă, ci Iosua, adică Iisus. Acest lucru nu este întâmplător. Ioan Botezătorul era ultima talpă a Vechiului Testament, era vocea Vechiului Legământ, dar el nu poate boteza decât cu apă. El a trebuit să iasă din scenă. Adevărata mântuire și intrare în moștenirea cerească a fost operată prin Iisus, cel căruia el i-a predat ștafeta tot la Iordan. Observăm deci niște lucruri fascinante în tiparele profetice. Același personaj este o prefigurare a lui Mesia atât direct cât și prin contrast. Astfel, Ilie îl prefigurează pe Mesia. Totuși nu Ilie, ci Elisei are o lucrare mai mare. Ilie îl prefigurează și pe Ioan Botezătorul, care pregătește lucrarea unuia mai mare decât el. Moise îl prefigurează pe Mesia. Totuși nu Moise, ci Iosua duce pe popor în țara premisă. Moise îl prefigurează și pe Ioan Botezătorul, care predă ștafeta lui Iisus. Iosif îl prefigurează pe Iisus. Totuși nu Iosif, ci sămânța promisă era în centrul planurilor lui Dumnezeu. Iosif din vechime, care salvează sămânța promisă, îl prefigurează pe Iosif din Evanghelie, care păzește pruncul promis. Iisus, Israel, îl prefigurează pe Mesia, căci Israel este fiul Domnului scos din Egipt și trecut peste Iordan și chemat în țara promisă pentru a fi lumina lumii. Totuși, nu Israel poporul, ci Israel Iisus este cel care este loial Domnului și iese cu adevărat din Egipt și trece cu adevărat Iordanul și devine cu adevărat lumina lumii. Tiparele profetice din Vechiul Testament sunt de o complexitate rară. Personajele din vechime arată spre Mesia în diferite moduri. Ele prefigurează pe Mesia, dar nu ei erau Mesia. Astfel, sunt asemănări între ei și Mesia, dar și diferențe între ei și Mesia. Dar și asemănările și diferențele tot spre Mesia arată. Putem spune că până și falimentele și neajunsurile lor tot spre Mesia arată, căci părțile lor bune arată cât de frumos va fi Mesia, iar falimentele lor arată că ei doar pregătesc calea celui care va fi tare acolo unde ei au falimentat. Astfel, David domnește 40 de ani peste Israel, dar este răpus de cel rău prin adulter și crimă. Iisus este ispitit 40 de zile în pustie și trece testul perfect. El rezistă ispitei oricărui adulter spiritual sau fizic. Moise este păstor peste poporul Domnului 40 de ani de zile, dar are și el momente de neveghere și cădere. Uite să-și taie copilul împrejur, cade în disperare și vrea să renunțe, se mânie pe noua generație și lovește în stâncă cu furie. Iisus
este ispitit în toate felurile 40 de zile, dar rămâne fără pată. Iisus păstorește și el peste ucenici și peste Israel. Nu neglijează niciuna din porunci și nici o profeție din Scriptură. Împlinește legea în chip desăvârșit, nu cade în disperare și nu se mânie în chip firesc niciodată, nici pe ucenici, nici pe Israel. El rămâne în blândețe și mânie sfântă până la capăt. Ilie este un mare proroc. Lucrarea sa principală este condensată în aproximativ 3 ani și jumătate. Punctul culminant este la muntele Carmel. Acolo demască public și face de rușine autoritățile religioase mincinoase ale poporului. Dar, după victoria de după Carmel, urmează un alt test. El este în cele din urmă respins de către Ahab, Izabela și popor. Cade în depresie și vrea să moară, să renunțe. Iisus are o lucrare de 3 ani și jumătate, aproximativ, care culminează cu Carmelul teologic de la Ierusalim de această dată. Înainte de Paște, el face de rușine la Ierusalim autoritățile religioase și mincinoase ale poporului. Gura le este închisă și nimeni nu mai îndrăsnește să-i pună vreo întrebare. Dar apoi urmează un test mai greu. Mai mari vremi și apoi și poporul îl respinge în cele din urmă. Iisus nu disperă. Iisus nu renunță. Acceptă planul Tatălui și acceptă cu demnitate moartea de pe cruce. Adam, Fiul lui Dumnezeu, este amăgit de șarpe și la fel și toți urmașii lui. Dar acum Iisus, Fiul lui Dumnezeu, Fiul lui Adam, ia testul pe care Adam și toți fiii săi nu l-au luat. Testul venit prin confruntarea cu șarpele. Am ajuns, deci, la un alt tipar profetic. Adam și Iisus. Deci, Adam, Fiul lui Dumnezeu, este testat de Domnul prin șarpe într-o grădină. Totul era de partea lui Adam. Natura sa umană desăvârșită, cunoașterea nemijlocită a lui Dumnezeu, frumusețea și armonia grădinii. Doar un lucru era împotriva lui, ispita șarpelui. Și șarpele vine o singură dată, cu o singură ispită și pare că are doar această unică ocazie. Dacă Adam ar fi respins ispita, ar fi luat testul, iar șarpele ar fi fost alungat probabil pentru totdeauna din grădină. Acum, Iisus, al doilea Adam, sau mai bine spus ultimul Adam, este testat tot de Domnul și tot prin șarpele cel vechi. Dar acum este testat într-o pustie. Grădina primului Adam a fost transformată într-o pustie din pricina păcatului acestuia. Și acum totul este împotriva celui de-al doilea Adam. Creația este decăzută, lumea este stăpânită de cel rău, întreaga omenire este moartă în păcat și urmează glasul șarpelui. El este întrupat într-o fire asemănătoare cu a păcatului, ne spune Cartea Romani, care este împotriva voii lui Dumnezeu și prin care poate fi ispitit în orice chip de cel rău. El nu se poate folosi de puterea sa dumnezeiască decât prin Duhul, în dependență totală de Tatăl, ca un om vulnerabil în fața vrășmașului. Și cel rău îl ispitește 40 de zile și 40 de nopți în toate felurile și ispitirea durează de fapt 33 de ani cât va fi pe pământ. Al doilea Adam luptă cu șarpele în condiții mult mai dificile decât cele pe care le-a avut primul Adam. Al doilea Adam a luptat cu șarpele în condiții total defavorabile. Primul Adam a fost răpus de șarpe cu o singură lovitură, de fapt cu prima lovitură. Al doilea Adam a rezistat la tot ciurul loviturilor celui rău, la un ciur continuu de 40 de zile, respectiv de 33 de ani. A rezistat la toate loviturile satanei. Iisus Mesia este omul care ridică ocara primului Adam. La fel cum generația lui Iosua, prin faptul că ia testul cu tăierea împrejur după trecerea Iordanului, a ridicat ocara Egiptului, susținută de falimentul primei generații. La fel și acum, după scufundarea sa în Iordan, Iisus ia testul în confruntarea cu șarpelui și ridică ocara adusă peste lume de căderea primului Adam.
De fapt, Hristos, al doilea Adam, ridică o cara de peste toți fiii lui Adam și el este tare și loial acolo unde toți ceilalți au falimentat. El ridică o cara deasupra lui Moise, David, Ilie, Iosua, Avram și deasupra tuturor sfinților și oamenilor care, ca Adam de altă dată, s-au lăsat la un moment dat amăgiți de șarpe. Isus este Mesia, singurul Mesia. Isus este cel mai frumos dintre oameni. Isus este eroul, singurul erou. Isus este cel care a smuls omenirea din rușinea adusă de victoriile repetate ale șarpelui asupra oamenilor. Și pe noi, ca pe toți fiii lui Adam dinaintea noastră, șarpele ne-a amăgit, ne-a învins. Acum noi am fost născuți în păcat, morți din punct de vedere spiritual. Doar primul Adam și al doilea Adam s-au născut vii din punct de vedere spiritual și s-au confruntat cu șarpele fără să aibă sufletul întinat. Dar harul general al lui Dumnezeu și apoi harul primit prin nașterea din nou trasează limite celui rău și ne oferă un spațiu al alegerii, un spațiu unde putem alege binele. În acest spațiu, unde aveam de la Domnul resurse să respingem ispita șarpelui, în acest spațiu trebuie să recunoaștem, noi ne-am lăsat de multe ori amăgiți și am ales de bunăvoie să credem minciuna șarpelui. Am fost trântiți la pământ din vina noastră de atâtea ori de șarpe, ca Adam de altă dată. Și cu toții ne-au umplut de rușine și de vină. Dar vestea bună este că un fiu al lui Adam a reluat lupta cu șarpelui și a biruit total, desăvârșit. El s-a confruntat cu toate tipurile de ispitiri de care au avut parte toți fiii lui Adam la un loc și le-a biruit pe toate. A luat toate testele unde noi am căzut. Ce minunat! Ce veste bună! Ce evanghelie! Și această neprihănire a sa ne este oferită în dar nouă. Și această viață și puterea sa ne oferă acum nouă, cât mai suntem chiar în firea pământească, pentru ca să biruim păcatul din noi. Ce statut primim în neprihănirea lui, iar în dinamica sfințirii primim puterea vieții sale. Hristos l-a biruit pe șarpe în perioada întrupării sale și continuă să-l biruie prin noi, biserica sa. În noi, Hristos continuă lupta cu șarpele și ori de câte ori îl lăsăm să lupte noi prin credința în El, El îl învinge din nou și din nou pe șarpele cel vechi. Și rămânerea noastră și creșterea noastră în credință este biruința noastră asupra șarpelui. Nu ni se cere să fim fără păcat pentru a-l birui acum pe șarpe, ci doar să păstrăm credința în Hristos. Bătălia este deci în jurul credinței. Și există o biruință punctuală asupra șarpelui, când într-un context specific de ispitire alegem binele și respingem răul. Dar biruința înseamnă și când, după ce ne lăsăm amăgiți de o ispită, ne pocăim și revenim în ascultare. Iar în ansamblul bătăliei, biruința este dacă păstrăm curată până la sfârșit credința în Iisus Hristos. Dumnezeu se laudă cu omul Iov, cel mai neprihănit om de pe pământ, înaintea întregului cer. Iar apoi urmează testarea lui Iov, așezarea lui Iov în ciurul Satanei. Omul a fost creat de la început pe un câmp de război, pe câmpul războiului dintre Dumnezeu și cel rău. Omul a fost într-un fel răspunsul Domnului dat la răzvrătirea lui Lucifer și prin planul său cu oamenii îl face pe Satana de rușine. De aceea când Dumnezeu se laudă cu Satana, cel rău fierbe și Dumnezeu îi dă voie celui rău în limite precise să ispitească pe om. Dumnezeul se laudă acum cu omul Iisus, om desăvârșit în care își găsește toată plăcerea. Era de așteptat ca cel rău să reacționeze, să conteste această laudă, să ceară să fie trecut acest nou Iov prin ciurul său. Și era de așteptat ca Domnul să îngăduie acest lucru. Întruparea a fost reală. Orice om, inclusiv pruncul Iisus, s-a născut pe câmpul de bătălie și se va supune legilor războiului. Și legile războiului permit celui rău să testeze fiecare fiu al lui Adam și mai ales pe aceia care fac performanță în iubirea lor față de Domnul. Aceștia vor fi trecuți prin teste speciale și din ce în ce mai tari. De aceea, ispitirea de 40 de zile după botez nu este deloc întâmplătoare și nici surprinzătoare. Era ceva de așteptat în războiul spiritual.
În Cartea 1-2 Împărați am văzut că orice uns al Domnului care a luat decizii și inițiative sfinte pentru casa lui Dumnezeu a fost trecut prin ciurul ispitirilor. Iisus, la botez, tocmai și-a asumat decizia de a intra în lucrarea publică și de a rezidi în sens spiritual casa Domnului transformată într-o peșteră de tâlhari de mai mare lui Israel. Era de așteptat să vină prompt contraofensiva celui rău care să descurajeze această inițiativă. Întruparea a fost reală. Iisus s-a supus legilor războiilor spiritual care se aplică oricărui fiu al lui Adam. Și aceste legi cer ca orice fiu al lui Adam să fie testat până la sânge. David, la 30 de ani, înainte să intre în lucrarea publică, a avut parte de un test special, testul de la Țiclag. Am comentat cu alte ocazii cât de greu a fost acest test. David l-a luat încrezându-se în Domnul și de-abia apoi a intrat în lucrarea publică. Oamenii Domnului sunt testați mai întâi în ascuns, înainte de a fi chemați în lucrarea publică. Domnul vrea să se asigure că ei sunt pregătiți pentru lucrarea publică și îi testează mai întâi în ascuns ca să se asigure că nu vor face numele său de ocară în public. Testul avea să fie un fel de test al vredniciei, dar și un test formativ. Pe de o parte, acei oameni sunt cântăriți să vadă dacă sunt vrednici, pregătiți să intre în lucrarea publică. Pe de altă parte, acel test îi formează, modelează pentru lucrarea publică. Iosif, înainte să intre în lucrarea publică, tot la 30 de ani, a primit un test special. Testul a avut două fațete. Prima fațetă cu soția lui Potifar, iar a doua fațetă, întemnițarea sa pe nedrept. Iosif ia testul și apoi este chemat în lucrarea publică. Moise a fost și el testat înainte să intre în lucrarea publică. A trebuit să renunțe la slava Egiptului, prefigurând biruința lui Hristos asupra ofertei slavei acestei lumi. Vezi ispitirea a treia. De asemenea, a urmat pentru Moise 40 de ani de tăcere și smerire în pustie. Pentru omul Iisus, cele 40 de zile de ispitire au însemnat și un test al vredniciei, dar și un test formativ. Luca ne spune că pruncul creștea în înțelepciune și devenea din ce în ce mai plăcut înaintea lui Dumnezeu și înaintea oamenilor. În Evrei, capitolul 5, se precizează că Iisus a învățat să asculte prin lucrurile pe care le-a suferit. Vasul uman al lui Iisus trebuia lărgit pentru ca puterea Dumnezeirii sale să se poată manifesta mai mult și mai mult, cel puțin așa ne sugerează toate aceste pasaje. Am dezvoltat această temă în comentariul pe 2 Corinteni. În Luca, autorul prezintă pe Iisus plin de Duhul Sfânt înainte de ispitire și plin de puterea Duhului Sfânt începând lucrarea publică după ispitire. Se pare că ispitirile au însemnat o lărgire a vasului pentru ca puterea Duhului să se poată revărsa și mai mult prin el. Întruparea a fost reală. Ca orice om, sau într-un mod asemănător, Iisus a trecut și el printr-un proces al învățării, al pregătirii, al testării și al formării înainte de a intra în lucrare. Iisus nu a sărit din Iesla, din Betleem, direct pe cruce. Între Iesle și cruce a fost un drum lung al formării, al pregătirii, al perseverenței. Vasul său uman a fost suficient de lărgit pentru a purta crucea de-abia după cei 3 ani jumătate de lucrare publică. Dacă la Iisus viața de credință a însemnat un proces permanent de creștere și formare, cu atât mai mult pentru noi. Niciodată nu vom ajunge în acel punct în care să fim 100% pregătiți și formați. Niciodată nu vom ajunge în acel punct în care să fim doar învățători. Permanent vom fi și învățători și ucenici. Pe de-o parte, vom învăța pe alții ce știm, dar pe de altă parte vom învăța mereu noi lecții despre Dumnezeu și despre căile sale. Pe de-o parte vom sluji pe ceilalți, dar pe de altă parte Domnul ne va modela, curăți și forma. Procesul învățării, curățirii, modelării, lărgirii vasului nu se încheie niciodată. Vai de cel care spune, gata, am ajuns. Vai de a tot suficiență și a tot mulțumire spirituală. Mereu va mai fi de curățit și de modelat în viața noastră. Și mereu vom avea tendința ca după ce am învățat o lecție să spunem, aceasta a fost ultima lecție pe care am învățat-o. În sfârșit acum știm căile Domnului. Sau până aici a fost. De acum voi trăi cu adevărat ca un om spiritual. Dar această lecție
este doar o lecție. Nici de cum ultima. Va urma altă lecție și altă lecție. Și dacă am trăit 2000 de ani pe acest pământ în care să creștem în fiecare zi în asemănare cu Domnul, după cei 2000 de ani, la început am fi niște studenți neștiuitori care mereu mai avem atât de mult de învățat. Chiar după luarea unui test ca cele 40 de zile de ispitire, tot un ucenic neștiutor rămâne. Scriptura anunța mai dinainte că Mesia va fi într-un proces continuu de învățare. Iată ce ne spune Isaia despre Mesia. Domnul Dumnezeu mi-a dat o limbă iscusită ca să știu să înviorez cu vorba pe cel doborât de întristare. El îmi trezește în fiecare dimineață. El îmi trezește urechea să ascult cum ascultă niște ucenici. Domnul Dumnezeu mi-a deschis urechea să ascult cum ascultă niște ucenici. Isaia capitolul 50, de la versetul 4 la versetul 5. Și aceste lucruri le spune Mesia însuși. Iarăși, printr-un singur tablou din viața lui Iisus sunt adunate simultan zeci de tipare profetice din întreg Vechiul Testament. Este absolut fascinant modul în care Iisus împlinește Scriptura. Și Scriptura anunța mai dinainte victoria lui Mesia asupra șarpelui. Geneza, capitolul 3, cu versetul 15. Sămânța va zdrobi capul șarpelui. Isaia, capitolul 11, de la versetul 1 la versetul 5. Mesia va trăi desăvârșit în ascultare și va omorî pe cel rău cu suflarea buzelor lui. Isaia, capitolul 53, cu versetul 9. Mesia va trăi fără păcat și va învinge pe ispititor în toate ispitele acestuia. Victoria lui Iisus în cele 40 de zile este tot o împlinire a Scripturilor. Mesia trebuia să dovedească, printre multe altele, că poate învinge toate ispitirile celui rău și că poate trăi fără păcat pe acest pământ. Înainte de a comenta fiecare ispită în parte, trebuie să precizăm că ispitirile au fost cât se poate de reale. Iată de ce. Fiul s-a făcut cu adevărat vulnerabil. El s-a întrupat într-o fire asemănătoare cu a păcatului, așa cum ne spune Pavel în Cartea Roman, prin care putea fi ispitit cu adevărat. El spune în anumite contexte că a venit să facă nu voia sa, ci voia sa Tatălui. Deci între voia sa și voia Tatălui puteau să apară, anumite contradicții. Dar acest lucru nu era posibil înainte de întrupare, când voia Tatălui și voia Fiului erau în armonie de săvârșit. Dar acum, voia Fiului întrupat era adesea orientată spre altceva decât voia Tatălui. Acest lucru era posibil prin faptul că Iisus era îmbrăcat într-o fire asemănătoare cu a păcatului, prin care putea fi ispitit. Iisus simțea din firea sa care se îmbrăcase ca orice om, o puternică înclinație spre ispită, spre rău. Ispititorul era tatăl minciunii, maestrul înșelăciunii, expertul în seducție, doctorul în amăgire. El a amăgit o bună parte din îngeri care trăiau în prezența lui Dumnezeu, apoi l-a amăgit și pe Adam, omul, primul om, vicele regele lui Dumnezeu, capodopera lui Dumnezeu. Adam s-ar fi putut opune ispitirii, căci altfel nu ar mai fi fost considerat vinovat. Cu toate acestea, prin faptul că a fost amăgit să se răzvrătească împotriva Creatorului, ne dăm seama cât de puternic a fost ispita. Acest ispititor putea să-l ispitească pe Fiul prin intermediul firii asemănătoare cu a păcatului cu care era îmbrăcat Fiul prin întrupare. Vulnerabilitatea Fiului era reală, iar ispititorul era de temut. Cel puțin aceste lucruri le înțelegem din pasajele menționate. De asemenea, acestui ispititor i s-a dat voie să-l ispitească pe Iisus în mod cumplit și groaznic. Cartea Evrei ne învață. Prin urmare a trebuit să se asemene fraților săi, Iisus a trebuit să se asemene fraților săi în toate lucrurile, ca să poată fi, în ce privește legăturile cu Dumnezeu, un mare preot milos și vrednic de încredere, ca să facă ispășire pentru păcatele norodului. Și prin faptul că el însuși a fost ispitit în ceea ce a suferit, poate să vină în ajutorul celor ce sunt ispitiți. Am citat din Evrei, capitolul 2, de la versetul 17 la versetul 18. Căci nu avem un mare preot care să n-aibă milă de slăbiciunile noastre, ci unul care în toate lucrurile a fost ispitit ca și noi, dar fără păcat. Am citat din Evrei, capitolul 4, cu versetul 15.
Deci, aceste pasaje ne sugerează că Iisus a simțit o slăbiciune asemănătoare cu a noastră atunci când noi suntem ispitiți, dar noi suntem în esența noastră stricați și atât de slabi. E suficient ca cel rău să sufle puțin spre noi și noi deja simțim să ne înclinăm spre pământ. Cum a fost posibil ca Iisus să simtă același tip de slăbiciune? El care era Fiul, care nu se născuse mort din punct de vedere spiritual, care în esența sa era desăvârșit, care era Dumnezeu însuși. Răspunsul ar putea fi acesta: prin creșterea nespus de mare a intensității ispitei. Cu alte cuvinte, dacă spre noi vine doar o adiere malefică din partea ispititorului, spre Iisus a venit un uragan malefic în toată furia și cruzimea sa. Cât de mare trebuie să fi fost ispitirile îndreptate împotriva Fiului pentru ca El să fi simțit ca un om slăbiciunea în fața furtunii, tendința că se clatină în fața furtunii. Ca o confirmare la cele spuse mai de sus, vine și pasajul din Evrei, capitolul 5, cu versetul 7, în care Mântuitorul strigă cu lacrimi și cu mari strigăte către Tatăl, cel care putea să-l izbăvească de păcat și de ispitirile celui rău. Iisus nu se lupta, deci, direct prin puterea sa de Dumnezeu, ci ca orice om s-a făcut dependent de ajutorul venit de sus, de la Dumnezeu Tatăl. Și după cum vom vedea, el avea în sine puterea de a se lupta cu ispititorul, el alege să renunțe la această putere și să primească ca om putere doar de la Tatăl sau să se folosească de această putere doar prin Tatăl. Deci, ca ispita să fie reală, Fiul renunță deliberat la puterea pe care o avea în sine, la esența sa dumnezeiască în lupta cu ispita, căci Dumnezeu în esența sa dumnezeiască nu poate fi ispitit de nimeni, cum ne spune Scriptura. Ca o altă posibilă confirmare a celor de mai sus, vin și pasajele din Evanghelie care ne spun că după ispitire au venit îngerii să-i slujească. Ni se relatează că și în Ghețimani s-a arătat un înger care să-l întărească. Ispitirile au fost deci epuizante pentru Fiul lui Dumnezeu și au fost atât de extenuante încât a fost nevoie de o intervenție a îngerilor pentru refacere, mângâierea, alinarea omului de lăuntru al lui Iisus, asaltat, tulburat, abuzat, traumatizat de ispitirile fără scrupule ale Satanei. Sunt multe lucruri pe care nu le înțelegem și emitem tot felul de ipoteze, dar un lucru pare a fi clar: ispitirile deci nu au fost o joacă, a fost ceva real, groaznic pentru Iisus. Testul a fost unul real și încă unul de foc. Nu a fost o simplă luptă logică între Iisus și Satan, în care Iisus cita corect din Scriptură la capcanele teologice ale celui rău. A fost și aceasta o luptă, dar nu doar atât. În Eden, marea întrebare este: cum a rostit șarpele acel oare, de a reușit prin această simplă întrebare să convingă familia regală a lui Dumnezeu din Eden să se răzvrătească împotriva Creatorului lor. Minunat! Din nou, marea întrebare este: cum a rostit Satana? Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, poruncește pietrelor acestuia să devină pâini. Maestrul seducției a sedus cu adevărat. Cu siguranță că Iisus a fost ispitit de la naștere, dar perioada de 40 de zile de ispitire a fost ceva special. Cu ce s-a deosebit ispitirea sa de până la botez de perioada celor 40 de zile? Cu siguranță au fost ispite cumplite și înainte. Cu siguranță că ispitirile trăite până la botez de Iisus au fost cu mult mai mari decât toate ispitirile trăite de ceilalți fii al lui Adam. Cu siguranță că seducătorul l-a încercat să-l seducă în toți acești ani și s-a apropiat de urechea sa pentru a-l ispiti. Cu siguranță că a mai îndepărtat uraganul său malefic împotriva lui Iisus, dar acum i s-a permis să-l ispitească pe Iisus cu mai multă putere. Acum uraganul s-a îndreptat spre Iisus în toată furia și puterea sa. Acum Lucifer îl ispitește direct și nemijlocit pe Iisus, la fel cum a ispitit și prima familie din Eden. Vocea seducătorului ajunge la oameni de obicei mijlocită și foarte mult diminuată, de contexte, de alți oameni, de gânduri, de propriile simțiri. Și chiar dacă doar adierea vocii seducătorului ajunge la oameni, când ajunge, oamenii sunt tulburați și toți au fost amăgiți de adierea vocii sale. Dar dacă toți am fost amăgiți de adierea vocii sale, oare ce înseamnă să auzi vocea sa în mod direct și nemijlocit? La fel cum noi auzim adierea slavei Creatorului mijlocită de minunile creației, la fel auzim și adierea vocii vrășmașului mijlocită de mijloacele pământești de amăgire. Oare ce înseamnă să auzi direct vocea Creatorului?
Dar oare ce înseamnă să auzi direct vocea ispititorului? Slava Domnului că nu vom ști niciodată ce înseamnă acest lucru. Doar Iisus a avut parte de o confruntare ca primului Adam, adică de o confruntare directă și nemijlocită cu tatăl minciunii. Dar nimeni altcineva nu a avut și nu va mai avea parte de o asemenea confruntare. Avram, Iosif, Moise, Iosif, Ilie, David, Neemia, Daniel, Petru, Pavel și toți au fost ispitiți de adierile mijlocite ale vocii ispititorului. Niciun om nu a mai intrat în confruntare directă cu Satan, căci sigur că nimeni nu i-ar putea face față. Doar dacă adierea sa ne-a amăgit pe toți, cine ar rezista în fața tunetului vocii sale? Nimeni. Doar Iisus s-a confruntat cu el direct și doar Iisus a biruit și a putut birui. De aceea este bine să fim smeriți și să rămânem smeriți. Să nu ne temem de cel rău, căci Dumnezeu ne ține în palma sa, dar să nu ne subestimăm vrășmașul, nici să nu ne treacă prin minte că noi, prin ceva din noi înșine, am putea să ne luptăm cu răul. El exact asta și vrea, să ne atâțe mândria, să ne provoace să-i ripostăm în mod direct, să îl urâm, să ne certăm cu el. El de-abia așteaptă o luptă directă cu noi. De aceea Biblia nu vorbește prea mult de cel rău și ne îndeamnă și pe noi să nu vorbim prea mult, să nu rostim vorbe de ocară împotriva lui, ci să rămânem smeriți, să ne alipim cu toată ființa noastră de Domnul, singurul care ne poate apăra de acest vrășmaș de moarte al nostru, al tuturor. De fapt, Domnul, singurul care ne poate apăra de acest vrășmaș de moarte al nostru tuturor, este Domnul. Lupta deci nu este a noastră, ci a Domnului. Fiul omului și nu noi s-a arătat să nimicească lucrările diavolului. El luptă prin biserică cu cel rău. Doar el poate lupta. Lupta este a lui. Noi suntem doar niște vase umile care ne punem smeriți la dispoziția lui ca el să lucreze prin noi. Dar vestea bună este că acest Iisus care l-a învins pe cel rău în confruntare directă trăiește în noi. Biruința sa în cele 40 de zile de ispitire devine o garanție de nezdruncinat că el care este în noi este mai puternic și mai mare decât cel ce este în lume, așa cum ne spune Scriptura. Cel care a învins uraganul poate învinge și adierile și șoaptele ispitorului din noi. Este cu adevărat că Fiul lupta cu toată puterea Tatălui, cu cel rău. Fiul luptă cu o parte din puterea sa în noi, dar Fiul este în noi și ne promite că puterea sa nemărginită este în noi. Ea crește progresiv în măsura în care și noi ne lărgim vasul credinței. Și Domnul nu va îngădui să fim ispitiți peste puterile noastre. Mulțumesc pentru vizionare. Vom continua studierea Evangheliei după Matei în următorul episod.